Nu visa. Numeroasele povești și evenimente pierdute în istorie au dispărut toate. Pentru ei înșiși, oamenii acelor vremuri s-au războit, au jefuit, i-au înșelat pe alții pentru propriul lor beneficiu. Ei au luptat continuu pentru bogăție, faimă și onoare. Acei nenumărat de mulți au trăit doar pentru o clipă și apoi au dispărut din lume. Eroi galanți, regi, vasali și țărani au dispărut odată cu trecerea erei lor a timpului lor. Cu toții au trăit ca sclavi ai propriilor lor minți. Ei au încercat să dobândească și să obțină lucruri în mintea lor, dar nu au fost capabili să obțină sau să realizeze nimic. Toți au murit în timp ce visau un vis zadarnic. Râul care curge nu vorbește, dar face tot ce trebuie să facă. Cerul nu vorbește, dar face tot ce trebuie să facă. Pământul nu vorbește, dar face tot ce trebuie să facă. Natura nu vorbește, dar face tot ce trebuie să facă și trăiește pentru lume. Oamenii însă, care sunt ocupați cu multe lucruri de realizat, nu au făcut nimic pentru lume și nici nu sunt capabili să trăiască în lume. Și ca sclavi ai lucrurilor false din mintea lor, ei mor în cele din urmă în timp ce visează un vis fals. Fie ca aceasta să fie o lecție pentru oameni atât de ignoranți de tragedia dispariției, care dispar după ce persistă cu ei înșiși, în loc să încerce să fie una cu lumea. Nu încerca să-ți lași în urmă numele în lumea viselor. În schimb, asigură-te că tu rămâi în lume, deoarece singura valoare a existenței umane constă în a trăi veșnic. Dar cum nimeni nu știe că scopul omenirii constă în a trăi, omul este incapabil să scape din conținutul visului în timp ce trăiește în interiorul granițelor acelui vis. Este regretabil, atât de regretabil. Lumea de vis a omului este o viață care se întinde pe doar 70-80 de ani. Pentru cel care dispare după ce a trăit acești ani, viața sa este ca un vis pe care l-a visat. El dispare ca un vis, ca un fir de fum și nu mai rămâne nimic. Nimic nu a rămas vreodată în lume. Pentru a primi un corp uman, trebuie să existe un lanț precar al strămoșilor tăi. De la o generație la următoarea și de la acei strămoși la următorii, lega generație de generație de-a lungul veacurilor, din cele mai vechi timpuri până când, în cele din urmă, tu ajungi să existi. Prin urmare, nu este existența ta miracolul miracolelor. Acum este sezonul când tu poți trăi. Așadar, renunță la tot și intră în acest sezon. Să intri în sezon înseamnă să fii salvat și să trăiești în timpul perioadei când stăpânii lumii au venit în lume pentru a-i salva pe oameni. Are vreun sens dacă tu nu trăiești? Există ceva mai important decât să trăiești? Din nenumăratele veacuri care au venit și au plecat, acum este sezonul când oamenii pot trăi. Dacă tu nu trăiești acum, oportunitatea de a trăi dispare pentru totdeauna. Drept urmare, cei cu adevărat măreți sunt cei care trăiesc în acest timp. Cel care trăiește în acest timp este cel care este cu adevărat măreț, în timp ce cei josnici sunt cei care nu pot trăi. Nu mai visa vise inutile. Revină-ți în fire și aruncă povestea visului și tot ce a fost visat. Trezirea din vis și trăind în lumea reală este modul corect de a trăi. Apa curge și timpul trece. Tot ce există trece și dispare. Acesta este principiul naturii, fluxul naturii. Dar când ceea ce ar trebui să dispară nu dispare, aceasta înseamnă să trăiești și să fii viu. Trezește-te din vis, nu mai visa. Nu muri după ce ai irosit anii, făcând lucruri zadarnice pentru lucruri inutile. În vis, tu ai trădat stăpânii lumii. Tu ți-ai făcut propria ta lume și ai încercat să devii stăpânul lumii. Dar ai fost doar ocupat, în timp ce fără libertate tu sufereai împovărat. Nu a fost în zadar să trăiești după conținutul unui vis? Cere-ți iertare și căiește-te stăpânilor lumii,
pentru că ai furat și ai trăit cu ceea ce este al lor, pentru că ai visat un vis. Deși li se spune să arunce visul și să se întoarcă în lumea stăpânilor, să fie renăscuți în lumea adevărată și salvați pentru totdeauna, oamenii continuă să viseze. Ei rătăcesc și rătăcesc. Dar într-o lume falsă, într-un vis, nu au unde să se ducă și ei poartă suferința și povara lumii de vis, o iluzie. Medicamentul pentru trezirea din vis a sosit. Eliminarea visului înseamnă să te trezești din el. Apoi este o lume nouă și una adevărată. Ia medicamentul, ia-l, te rog, ia medicamentul. Numai cel care s-a trezit trudește, trezindu-i cu nerăbdare pe cei care visează. Oamenii tot nu știu nimic, dar în speranța că, dacă sunt mulți oameni care iau medicamentul și culeg beneficiile, mulți alții îl vor lua. Singurul meu gând este să dau medicamentul și să-i trezesc pe oameni din visul lor.